Vorbesc despre Chris Oliver și Anita, care au lansat o piesă faină cu un sound fresh. Cu 20.000 de vizualizări pe YouTube, cei doi speră la un boom pe piață cu tracul acesta. La telefonul avem pe Chris. Ia să vedem dacă este treaba. Bună, Chris! Bună, Alexa! Wow, nu m-a bătut tehnologia! Yay! Da, am dat lovitura. Încă o dată telefonul la putere. Da. Chris, am aflat că tu compui de la 13 ani și că ai colaborat cu numeroși artiști. Cum ai început lucrul ăsta? Da, este adevărat. Deși sunt îndrăgostit de muzică cam dintotdeauna, de la vârsta de 13 ani m-am gândit eu că ar merge să fac o carieră din asta. Îți dai seama, eram un copil, mă visam Michael Jackson și am început să dezvolt talentul în fața oglinzii prima oară cu un microfon de lemn. Oricum, pe urmă să știi că moda microfonului de lemn a fost preluată și de artiști cunoscuți. Dacă te amintești, se țineau concerte la telefonul mobil, la microfoane de lemn. Îmi amintesc că și eu țineam concert la Peria de Păr, deci... Da, și am avut așa flair, îți dai seama, la 13 ani am inventat microfonul de lemn. Da, ce să zic, la acea vreme era ceva mai dificil să înregistrezi o piesă. Nu erau atât de multe studiouri și compozitori. Bă, da, îi faci pe ascultător să creadă că tu ai 100 de ani. La acea vreme, pe vremea mea... Păi, da, e așa, eu am 32 de ani, deci la 13 ani sunt 19 ani de când fac muzică, nu? Da. Da, și tot așa pe la vârsta de 13 ani, și cum am studiat de muzică și m-am interesat pe acolo prin Constanța și am aflat de domnul compozitor Dumitru Lupu. Și am mers la dânsul. Domnul, eu cred că talentat, vă puteți ajuta. M-a ascultat și mi-a încredințat o piesă. Câtă încredere aveai în tine. Da. Și e undeva pe net că, uite, eu nu știam lucrul ăsta. Vreau să te ascult, vreau să ascult, să văd cum cânti. Să mă ascult cântând? Da, exact. Nu am cântat. Dar cred că nu ai semnal. Ridică un picior în sus, te rog. Da, stai, ridic mâna, mă țin de nas. Sau mâna, sau ține-te de nas, da, exact. Foarte frumos. Eu am renunțat la cântat, deși am urmat cursuri de canto, am făcut școala populară de arte din Constanța, am făcut cursuri de canto la Crina Mardare și am renunțat. Mi-am dat seama că nu mai este ceea ce îmi doresc și că ar fi bine să rămân doar pe partea de compoziție și producție muzicală și să încerc să-i ajut pe cei care acum încearcă să reușească, pe cei mai tineri. Am înțeles. Și din cauza că atunci când m-am apucat eu de muzică, nu erau prea mulți oameni la care te-ai apelat simțind o mână de ajutor și am zis, măi, dacă eu nu am avut așa multe posibilități, hai de măcar acum că am evoluat și să-mi folosesc experiența asta să-i ajut și pe alții. Am înțeles. Da, ai participat pe la concursuri, pe la Mamaia, pe la... Îți dai seama că am luat toate concursurile și toate emisiunile și toate televiziunile. Am cântat peste tot unde se putea cânta, la toate balurile de boboci. Eram un fel de vedetuță, eu cu Laurențiu Dusă în Constanța, da. Ce tare! Da, Laurențiu ce a făcut? Te-a împins la fund, cum se spune, în Marea Neagră și a ieșit el deasupra. Dar tu îl vei ajunge din urmă, nu? Nu cred că se mai pune problema așa. Mai pe partea de producție. Nici măcar. Eu consider că nu există concurență în muzică. Muzica vine din suflet, fiecare om are o latură a lui sentimentală sau ceva ce dorește să transmită și nu cred că există concurență în așa ceva. Tu bați la lucrul ăla că e loc sub soare pentru toți, nu? Exact, pentru că muzica, ți-am explicat, vine din suflet și nu toți simțim la fel. Și atunci nu putem discuta de concurență, decât dacă am fi fost probabil, dar nici pictor dacă am fi fost și ni s-ar fi expus un model să-l pictăm fiecare, cred că fiecare l-am fi făcut diferit. Și așa că nu cred că e vorba de concurență. Am înțeles. Vreau să vorbim despre... Spune. Da, cel puțin din punctul meu de vedere nu văd cum ar putea exista concurență în muzică. Poate în rândul caselor de producție, doar așa. Dar nici așa. Zici, dar se pare că e contrar a ceea ce zici tu. Mentalitatea asta îți spune de unde vine. Din cauza concursurilor
de pe TV, unde ei mai mulți tineri artiști și se concureze unul împotriva celuilalt. Și atunci, da, putem discuta de concurență, că mare parte din ei vor fi eliminați și unul singur va câștiga. Dar la nivelul de muzică la care sunt eu, nu cred. E loc pentru toată lumea, internetul e mare. Da, așa e. Vreau să vorbim despre single. Cum a luat naștere? Cum ai cunoscut-o pe Anita? E o poveste destul de interesantă. Hai să spun, anul ăsta mi-am mutat studioul dintr-un cartier al Constanței în alt. Și am ajuns cu studioul chiar în fața blocului Anitei. Dacă vrei să mă înțelegi. Bine, eu nu știam de ea, dar aveam un prieten care locuia în acea zonă și mi-a zis: băi, știi că în spatele blocului la tine e o fată care cântă foarte mișto, care a participat la multe concursuri și pe la Mamaia și ar merita să o asculti. Și am cerut numărul de telefon. Nu avea numărul de telefon, îți dai seama că era un fel de telefonul fără fir. Bine, cum dăm de ea? Mergem la ea la ușă. Nu, stai că dau Facebook-ul. Ok, dăm. Și-ai luat-o din pat undeva la 3 noaptea, Anita, trebuie să cânti cu mine. Da, îți dai seama, era... N-am putut să fac asta, deci chiar n-am putut. În primul rând că nu știam dacă e interesată, poate avea alte obligații. Și atunci am contactat-o pe Facebook. I-am spus: uite, m-am mutat la tine, am venit la tine, sunt în fața blocului tău, dacă vrei să cobori jos, să dai și tu o probă la studio. Foarte tare. Ne-am amuzat, așa, a venit, a dat o probă, mi-a plăcut vocea ei și ne-am apucat. Am zis: haide să încercăm să vedem ce e. Și am încercat. Inițial am făcut piesa Don't Love You, am pus-o pur și simplu pe YouTube. Zic, hai să vedem ce spune lumea. A avut un feedback destul de interesant, ținând cont că nu am făcut un comunicat de presă, nu am promovat-o pe nicăieri, am ajuns la vreo 15.000 de vizualizări în 2-3 săptămâni. Ne-a încurajat să facem și cea de-a doua piesă, I Sing in the Rain. I Sing in the Rain a fost mai interesant, că deja, haideți să fim mai meticuloși, să o facem mai bine, am lucrat noi acolo piesa, am făcut un cover, un artwork și tot așa am urcat-o pe YouTube, iar după 3 zile primesc un mail de la o casă de discuri din Spania, din Barcelona. Da, chiar am auzit lucrul ăsta și vreau să te întreb despre cine e vorba. Da, deci label se numește Planeta Mix Records, au sedi în Barcelona, Spania și produc foarte multă muzică, au foarte mulți artiști și ne-au propus să colaborăm cu ei. De ce nu? Ok. Dacă casele de discuri din România nu se arată interesați, atunci hai să încercăm și așa. Și am început colaborarea, le-am furnizat materialul necesar. Ei au editat un EP care conține 5 track-uri. Este vorba de un radio edit, de o variantă extend, o variantă instrumental și 2 remixuri realizate de un DJ italian, Stefano Polegatti. Am înțeles. Și asta s-a întâmplat așa foarte repede, deci luna asta pe 9 noiembrie a fost lansată piesa în Spania, Italia și... Lucrurile se leagă frumos din câte îmi spui tu. Vreau să te întreb de ce I Sing in the Rain și nu Cântând în ploaie, adică de ce ați făcut piesa în limba engleză și nu în limba română, pentru că acum e o modă de când cu Connector, Vara nu dorm, toți, Corina, Andreea, Bălan, mă rog, foarte mulți au făcut piese în limba română. Voi de ce nu? Păi, ce să spun, în primul rând că piesa, ideea de linie melodică și de text era făcută ceva mai de mult. Și pur și simplu așa mi-a venit. Am simțit că în limba engleză pot exprima mult mai bine ceea ce simt. Nu prea ești patriot, măi, Chris. Nu prea ești patriot. Nu, cred că are legătură muzica cu patriotismul. Pur și simplu bine. Uite, păi cred că te poți exprima și în limba română, părerea mea. Nu, dar haideți să spun, uite, ca și compozitor, în momentul în care pui mâna pe pian și plegi câteva acorduri, formezi o armonie, atunci armonia îți spune ea ce vrea. Dacă vrea în limba română vei face. Dacă sună în engleză. Foarte tare. Sunt armonii care te duc în spaniolă, italiană și
pur și simplu mi-a sunat bine. În engleză, clar. Dacă zici tu, te cred pe cuvânt. Că sunt patriot. Dacă așa mi-a venit, noi artiștii suntem mai nebunați așa. Ce ne vine, aia facem. Nu ne gândim prea mult. Da, ce simțiți, aia puneți într-o piesă. Îmi poți spune cine a făcut textul? Tot eu. Tot tu, da. Tot. Păi, da, doar... Deci, muzică, text, orchestrație, mixaj și tot ce ține de lucru. Și master? Este realizat de mine în studioul meu din Constanța. Am înțeles. Să știi că poți să-ți faci reclamă în momentul oportun. Să le spui ascultătorilor unde te găsesc. Pe Facebook, nu știu, poate ai și un site. Da, avem și cont de Facebook. Chris Oliver and Anita, Chris Oliver Production. Sau mai simplu, dacă e mai greu de găsit pe Facebook, pot accesa site-ul nostru, chrisoliver.ro, și atunci îi redirecționează direct la pagina de live. Am înțeles. Piesa asta, I Sing in the Rain, personal îmi place foarte tare, trebuia să fiu obiectivă, dar cu toate astea sunt subiectivă. Așa cum spuneam, îmi place foarte mult, însă trebuie să convingi ascultătorii să o asculte, așa că te rog, convinge-i. Cum poți tu mai bine? Fii cât poți tu de spontan. Wow, ce ceri! De ce ar trebui ascultată piesa I Sing in the Rain? Da, de ce? Deci asta este o întrebare capcană. Să știi că nu poți să treci peste. Aș spune că deși are doar 3 minute și ceva, ea reflectă anii de studiu a unui muzician. Reflectă gândurile și visele unui om. E posibil ca foarte mulți ascultători să se regăsească în această piesă. Și atunci, dacă durează doar 3 minute, nu înțeleg de ce nu i-ar da o șansă. Îi place sau nu îi place, e foarte simplu. Nu cred că aș putea să-i fac reclamă la o piesă. Durează 3 minute, e prea puțin ca să nu fie ascultată. Până la urmă, dacă nu-ți place la jumătate de melodie, te poți opri. Și da, măcar așa, o șansă la o piesă care a fost lucrată poate în 2 luni, poate alții lucrează o piesă și în ani. Merită o șansă. Merită o șansă. Ce frumos, măi, Chris. Eu sunt mai modest, nu prea îmi place să vorbesc așa de muzica mea, să mă laud. Am observat, da, ești foarte, foarte modest. E accesibilă oricui, o ascultă, îi place foarte bine, nu-i place iarăși bine. Îți dai seama, nu avem cum să-i mulțumim pe toți. Da. Pur și simplu am făcut ce am simțit, am făcut ceea ce ne place și de asta suntem mândri, că totuși ne simțim cumva... Îți dai seama, ai șansa să poți să transmiți ceea ce simți, mai mult decât o poți face prin simple cuvinte. Foarte frumos. Să știi că intră publicitatea peste noi și imediat după publicitate vor asculta și cei care sunt chiar acum pe radiolinks.ro, piesa voastră, Chris Oliver și Anita, I Sing in the Rain. Eu îți mulțumesc tare mult pentru intervenție și cu siguranță ne vom mai auzi aici la Hitbeat. Și eu îți mulțumesc și îmi cer scuze ascultătorilor pentru bulbuțe, dar credeți-mă, nu e ușor să dai un interviu prin telefon. E prima dată? Nu, prin telefon am mai dat interviuri, dar ăsta chiar e un interviu important pentru că și eu sunt unul dintre ascultătorii Radio Link. Ce frumos, ce frumos. Și unul dintre ascultătorii tăi, chiar ți-am dat like-uri pe toate paginile. Și ascultam emisiunea de dimineață din weekend. Da, eram cu netrezirea. Da, văd că ții minte. Bine, eu îți mulțumesc încă o dată și așa cum spuneam, după publicitate ascultăm Chris Oliver și Anita, I Sing in the Rain, Hitbeat, Hitlinks. Top 30 Radio Links. Top? Iarăși topuri. Știi ce? Uitați de restul topurilor. Top 30 Radio Links. De acum încolo doar acest clasament contează, pentru că și tu participi la el, votând săptămânal cântecele preferate. Rezultatul îl asculți duminica de la ora 14. Top 30 Radio Links. Pe internet, evenimentele live sunt la Radio Links. Evenimentele live sunt la Radio Links.
Radio Links.